women stand up. Strong women stand up. I used to second guess myself. Look in the mirror and wish I was someone else. Doamne, cu montaierus aici! Iubita mea, prea tare e luat-o. I can only be me. Had to realize makeup don't make me. Don't let no one change me. Homegirl just hating 'cause she ain't me. Throwing dirt but I remain clean. I don't let the negative phase me. My confidence is amazing. I enjoy being. Tu? Doamne, Dumnezeule, tu mă urmărești? Doamnă, Vei strivi Savarina! Tu ești ăla care mi-ai făcut ferfeniță Savarina! Vreau și o Savarina. Ce ai zis, mama? Că vreau și o Savarina. Nu, tu! Hai în casă, mama! Mama, nu-i cam tânăr pentru tine? Cine? Nu, tu! Fugi, mă! Fugi, că asta e singura ta scăpare! Noroc că am dat o droaie de bani pe sandalele astea, că altfel ți-aruncam o sandal în ceafă acum de nu te vedeai! Hai, mamă, cum a ajuns să stai aici? Bine, o să fac eu o anchetă. Haideți, să o mărităm pe Eva. La eu de nuntă. Bună ziua! Bună ziua! Dar ce multe sunteți! Și deștepte! Haideți să vă arăt. Că noi știm casa, nu-i nevoie. Da. Mama. Păi da, am venit să văd ce faceți și voi astăzi, ce se întâmplă, ce... Uite-le ce drăguț. Foarte drăguț. Ce-i mai... Eva, tu poți să te duci sus la Victor în dormitor să te schimbi, da? Da. pot să te fur un minut? Mireasa se fură după ce spune da de altcineva și tu cu acel cineva negociezi dacă decartezi. Știu, cred că totuși de data asta nu o să facem tradiția asta. Adică cum să nu faceți tradiția asta românească, pură? Adică chiar așa mi se pare... E de prost gust. Da? Eva, hai. Stai puțin, lăutari sunt? Nu, Doamne ferește! Cum adică? Lăutari nu sunt? Mireasa nu se fură? Doamne, dar ce puie mei de nuntă e asta? Oh, ce limbaj! Să nu vorbești așa în fața lui Eduard. Asta e culmea. Eu sunt direct, ăsta e farmecul meu. Da, eu mă duc până sus o aștept pe Eva. Da. Și eu o să mă duc să-i arăt Anei piscina. Dacă... Da, foarte bine. Da, Aveți grijă, măi. Da. Mulțumim. Doine. Violeta. Hai să mergem. Da, hai. Am o senzație de deja vu. Și eu. Dacă mi-aș aminti ceva de la ultima beție. Să facem pace. Cum? Ce? Nu mai suport starea asta. Victor și Eva se căsătoresc. Pace, frate. Ai câștigat. Bem? Bem. Ce? Par fericit. Păi, sunt. De ce? Ai vreun motiv anume? Pe bune? Glumeam. Și eu sunt foarte fericită. Ești tot biguduri. Stai să vezi cum o să termine Mara cu mine, cum o să fie. Sunt convins că o să fii superbă. Și tu la fel. Păi, eu mai am asta și sunt gata.
Vezi ce frumoasă e piscina? Da. Adinuș! Ce faci, prințesa mea? Mua. Vrei să vezi cât de frumoasă e piscina după ce l-a aruncat tati în ea? Adina, putem să vorbim puțin? Mami, dar chiar n-ai de gând să-t bagi în seamă? 2 minute? Atât? Ana, ce zici dacă te duci tu să te joci un pic în grădină până vorbesc cu tati? Nu durează mult. Bine, dar nu vă certați. Stai liniștită, mami și tati nu se ceartă niciodată. Ei, Ce vrei, mă? Wow, parcă ai zis că mami și tati nu se ceartă niciodată. Parcă ți-am zis că aș vrea să nu o traumatizăm pe Ana. Stai liniștită că Anuța e foarte puternic. Anuța este doar un copil și are nevoie de ambii părinți. Da, păi asta încerc și eu să fac, doar că tu nu prea mă lași. Eu? Nu prea te las? Dacă vorbești de ce ai auzit la Niți, să știi că eu n-am nicio vină, da? Nici nu știam că mașina e furată. Încercam și eu să fac rost de bani, să cumpăr și să vând mașini, nu așa fac. Bă, dar tu nu te mai potolești. Ce vrei, mă? Să vină Ana să te viziteze la închisoare? Asta îți dorești? Mama, Dina, când am fost la munte... Când am fost la munte a fost o greșeală, ca multe altele. Am programat divorțul la notar, să vii să semnezi și să scapi. Adina! Back and forth, back and forth. Back and forth, back and forth. A tu asta e de gând să porți? Da. Ce nu-ți place? Pe bune, e Midnight Blue. Păi, hai măi că glumesc! Am zis să ne mai tachinăm și noi așa un pic de dragul primelor întâlniri. Da. E foarte bine, îmi stă foarte bine. Bine, hai că plec să mă pregătesc. De aștept să fim doamna și domnul Pop. Da. Păi, Eva Pop sună mult mai bine decât Eva Georgescu. Nu, serios. Ne gândește-te. Eva, 3 litere. Pop, 3 litere. E simetric. Și sonor. Eva Pop. E că nu sună așa rău. Sună chiar bine. Știi ce mă gândeam? Că avea dreptate unchiul meu. Ce a zis? Cu ce? Cred că ar trebui să ne mutăm separat. La o casă doar a noastră. Departe de toate intrigile și sfaturile tuturor. Să fim doar noi doi. Noi 3. Deci ești de acord? She's a little bit cool, little bit shy, a little bit out of her mind, little bit cute, a little bit rough, a little bit of everything I love. Ce faci? Nu te-ai schimbat? Lasă-mă că-s deprimat. Haide, nu mai fi. Nu mai fi deprimat, care mama un plan. Ce plan mai ai, mamă? Azi e nunta, ce plan ai? E timp. Da, mai e timp. Ce o să faci? Îl otrăvești pe ofițerul de la starea civilă? Nu e idee rea, să știi. Dar nu e asta. Și ca să iasă planul, tu ai de îndeplinit o misiune. Nu mai fac nimic. Nu vreau, mamă, ce misiune. Nu mai vreau nimic. Oricum nu mai e nimic de făcut. E Florentina pe aici. Iisus.
Trebuie să ții pe Florentina departe de casa lui Victor. Atât. Nu pot. Ba da, ba da, ba da, ba da, ba da. Nu pot! Trebuie. Mă omoară dacă află. Riscurile meserie, ce să-i faci? Hai. Haide când îți spun. Doar pentru că ești mama mea. Auzi, frate, astăzi